Gata, mă, spera. Nu mai filmați nimic. Deci dacă mai filmați ceva, vă împuși. E cu glonț, cu din ala, cu video. Pe bagă și tu, ia cu aici. Stai la scară, că ne... Mama vindea droguri, pe tata l-am cunoscut de-abia acum câteva luni, nu l-am cunoscut niciodată. Și fratele lui mama a pierdut casa la barbut. Juca barbut, îi plăcea barbutul și și-a pus casa și a pierdut-o și am fost nevoit să ne mutăm în cartierul ăsta. Cea mai proastă zi din viața mea a fost când am aflat că mama e închisă, pentru că atunci am simțit furie, mă simțeam singur, mă simțeam neiubit și mă simțeam neajutorat. Pentru mine muzica a fost ca un tată, ca o mamă, pentru că tot timpul a fost atunci, a fost lângă mine când am avut nevoie de ea. M-a ajutat foarte mult muzica să trec peste problemele mele. This is a planet Romania. It's a planet, you know? I created a new style for this Balkano-Romanian music. Yes, it's the world is the big kitchen.